urmează o nouă zi în care ne-am îndreptat atenția și către spațiu. Da, știm că este de-abia miercuri, de aceea rămânem totuși cu picioarele pe pământ și vorbim despre business în spațiu. De la Uniunea Europeană am aflat că se dorește urgentarea modernizării sistemului Galileo, astfel încât să avem navigație prin satelit fără zone albe. Tot în spațiu am putea avea șanse să ajungem în următorii ani cu energie atomică, dacă ne luăm după britanici și Rolls-Royce. Sunt Camelia. Iar eu sunt Ghi Marțial. Încep Link News. Emisiile globale de dioxid de carbon, care au scăzut în 2020 pe fondul pandemiei de COVID-19, vor reveni în 2021 la nivelul dinainte, dacă guvernele nu iau măsuri rapide, a avertizat Agenția Internațională a Energiei. Conform directorului IEA, Fatih Birol, emisiile de dioxid de carbon au scăzut anul trecut cu 7% până la un nivel egal cu cel din 2010. Același Birol spune însă că, pe măsură ce lumea își revine din criză, datele preliminare confirmă temerea că emisiile globale vor reîncepe să crească în 2021. Chiar dacă primele date privind emisiile globale de dioxid de carbon vor fi publicate de IEA abia în luna aprilie, agenția cu sediul la Paris a subliniat că prima economie importantă care a eliminat carantina strictă, și anume China, a ajuns deja la un nivel al emisiilor mai mare decât cel înregistrat înainte de pandemie. Fatih Birol a precizat că agenția va da publicității în luna mai prima sa foaie de drum, pentru ca întregul sector energetic global să ajungă la emisii zero până în 2050. Acest raport al agenției ar urma să constituie baza discuțiilor la summitul care va avea loc în luna noiembrie la Glasgow. În pofida acestor perspective sumbre, Agenția Internațională a Energiei estimează că recentele promisiuni făcute de statele industrializate, precum și o nouă administrație de la Casa Albă, înseamnă că marile puteri pot contracara criza climatică. Anul acesta poate fi unul de cotitură. Există o nouă aliniere politică cu privire la climă, care deschide noi posibilități pentru toți. Multe din marile economii s-au angajat în ultimele luni să ajungă la emisii zero până la mijlocul secolului. Sunt sigur că noua administrație americană se va alătura acestui grup de țări, a spus Fatih Birol. Agenția Internațională a Energiei a fost presată să adopte o poziție mai curajoasă cu privire la schimbările climatice din partea investitorilor, îngrijorați că rapoartele publicate de agenție permit un nivel dăunător de investiții în combustibili fosili. După cum spune Fatih Birol, este necesar ca până în 2030 ponderea automobilelor electrice în vânzările anuale să urce de la 3 până la 50%. De asemenea, trebuie crescută producția de hidrogen low carbon, de la 450.000 de tone până la 40 de milioane de tone. Investițiile în electricitatea curată trebuie și ele majorate de la 380 de miliarde de dolari până la 1.600 de miliarde de dolari, spune Birol. Filmele produse la Hollywood au înregistrat o scădere fără precedent de 80% la veniturile din box office în America de Nord pe parcursul anului trecut. Pandemia de coronavirus a dus la închiderea salilor de cinema, iar studiourile au amânat lansarea numeroase pelicule noi. Compania de studii de piață Comscore a precizat într-un raport de final de an că box office-ul nord-american a adus încăsări de 2,2 miliarde de dolari în 2020, în comparație cu 11,4 miliarde de dolari în 2019. Veniturile aferente anului 2020 se află la cel mai scăzut nivel din aproape 40 de ani, potrivit datelor retrospective furnizate de Box Office Mojo. Anterior, cele mai mici încasări la box office-ul nord-american s-au înregistrat în 1981, cu un total de 918 milioane de dolari, anul în care Superman 2 a fost pelicula cu cele mai mari venituri. Comscore nu a dat publicității date la nivel global pentru 2020, dar potrivit Variety, încasările mondiale s-au prăbușit cu 71%. Pandemia a dus la închiderea sălilor de cinema la nivel global, începând cu mijlocul lunii martie. Unele rețele mici sau mari, precum AMC Entertainment, ajungând în pragul falimentului. Cinematografele sunt în continuare închise în marile centre Los Angeles și New York City. Premierele a circa 274 de filme, printre care blockbuster-uri precum No Time to Die, Top Gun Maverick și al nouălea film din franciza Fast and Furious au fost amânate pentru 2021, potrivit raportului Comscore. Drept urmare, filmul polițist Bad Boys for Life, distribuit de Sony Pictures și lansat în ianuarie anul trecut, a devenit pelicula cu cele mai mari încasări din America de Nord în 2020, cu 206 milioane de dolari. În 2019, Avengers Endgame dominase box office-ul local cu 858 de milioane de dolari. Thrillerul Tenet de la Warner Bros., care spera să impulsioneze revenirea cinefililor în sălile de cinema pe perioada verii, a avut încasări de doar 58 de milioane de dolari în Statele Unite și Canada.
Analistul media principal în cadrul Comscore a spus că veniturile din 2020, cele mai multe provenite din cinematografele de tip drive-in, oferă motive de optimism, având în vedere că unii experți din industrie se temeau că cifrele vor fi chiar mai mici. Acest lucru ar trebui să fie extrem de încurajator pentru toți cei care își făceau griji că mersul la cinema nu-și va mai reveni niciodată, a spus analistul media. Platforma Netflix, marea câștigătoare a anului cinematografic pandemic, a anunțat lista cu lansările sale programate pentru 2021, care conține numai puțin de 70 de lungmetraje și numeroase vedete, relatează AFP. Anunțul este neobișnuit pentru serviciul american specializat în difuzarea de producții video la cerere, care, de obicei, prezintă doar câte un film odată și dovedește forța de atac a Netflix. Platforma depășește în prezent, de departe, din punct de vedere al volumului, toate studiourile de la Hollywood. Prezentarea Netflix vine la scurt timp după ce studioul Warner Bros. A anunțat, spre surprinderea tuturor, că va lansa simultan în cinematografe și pe platforma sa HBO Max toate filmele sale programate pentru 2021, adică 17 titluri. De la dramă la comedie, producții SF, de groază și chiar western, serviciul video online a ținut să înglobeze toate genurile majore ale cinematografiei moderne, cu unele titluri ce par a fi create special pentru premiile importante ale industriei. Platforma nu a comunicat datele de lansare decât în cazul a 10 filme, toate programate între începutul lunii ianuarie și jumătatea lunii martie. Împreună cu lista de filme, Netflix a prezentat și un scurt videoclip care pune accent pe vedete, unde capete de afiș sunt Gal Gadot, Wonder Woman 1984, Dwayne The Rock Johnson, Fast and Furious sau Jumanji și Ryan Reynolds, Deadpool. Pe lângă aceste trei vedete, platforma oferă anul acesta producții cu Regina King, Adrian Brody, Meryl Streep, Sandra Bullock, Octavia Spencer, Jeremy Irons, dar și cu Leonardo DiCaprio sau Jennifer Lawrence, cu toții premiați cu Oscar. NASA va testa la 17 ianuarie motoarele auxiliare ale celei mai puternice rachete construite vreodată, conform unui comunicat al Agenției Spațiale Americane. Acesta va fi primul test al motoarelor rachetei Space Launch System, mult așteptată și construită cu întârziere, rachetă pe care NASA dorește să o folosească pentru zboruri spațiale necomerciale cu echipaj uman. SLS se află în centrul programului spațial Artemis, program care, conform NASA, îi va propulsa pe prima femeie și pe următorul bărbat pe lună. În cadrul acestui prim test al motoarelor vor fi aprinse doar cele care funcționează cu combustibil lichid, fără cele care funcționează cu combustibil solid. Cu o înălțime de 98 de metri, SLS este puțin mai mică decât racheta Saturn V, 110 metri, ce a fost folosită pentru misiunile Apollo, care i-au dus pe astronauții americani pe lună în anii 60 și 70. Agenția spațială britanică UKSA a anunțat că a lansat în colaborare cu grupul Rolls-Royce un studiu despre posibila utilizare a propulsiei nucleare în domeniul explorării spațiale. Această tehnologie ar putea fi mult mai eficientă decât motoarele utilizate la ora actuală și ar putea să permită viitoarelor vehicule spațiale să ajungă pe planeta Marte în 3 sau 4 luni, de două ori mai repede decât cele cu propulsie chimică. Deocamdată, proiectul vizează doar cercetări științifice, nu o fază industrială, și are obiectivul de a transforma explorarea spațială în deceniile viitoare. Agenția Spațială Britanică estimează că propulsia nucleară poate să revoluționeze călătoriile spațiale și că studiile ce vizează atomul, precum cel de hidrogen, ar trebui să permită accelerarea propulsoarelor. Energia nucleară oferă posibilități pentru a transforma explorarea spațială și acest studiu inovator realizat cu Rolls-Royce ar putea să ne ajute să transportăm viitoarea generație de astronauți mai departe în spațiu și pentru un timp mai îndelungat, într-o manieră care ne va îmbunătăți cunoștințele despre univers, a declarat secretarul de stat pentru știință Amanda Soloway. Rolls-Royce produce motoare de avioane folosite de aviația și marina britanică și are experiență în domeniul reactoarelor nucleare, pe care le dezvoltă pentru submarine militare. În plus, același grup coordonează un proiect de 16 mini-centrale nucleare în Marea Britanie pentru a produce electricitate. Energia nucleară ar permite petrecerea unui timp mai îndelungat în spațiu, mai ales în zone foarte îndepărtate de soare, unde panourile solare, de exemplu, nu furnizează o cantitate suficientă de energie. Agenția Spațială Britanică reamintește că propulsia nucleară reprezintă un concept care există deja din anii 1950, când Statele Unite au încercat să dezvolte o rachetă propulsată cu ajutorul unor mini-bombe atomice. Uniunea Europeană vrea să activeze viitoarea generație a sistemului Galileo de navigație prin satelit cu o prima lansare în 2024, în avans față de calendarul prevăzut
a anunțat comisarul european responsabil de domeniul spațial, Thierry Breton. Nu e timp de pierdut cu tehnologii din trecut, deoarece trebuie să protejăm Europa în viitoarele competiții tehnologice, a pledat comisarul pentru piața internă în cadrul celei de-a 13-a ediție a Conferinței Spațiale Europene de la Bruxelles. Comisia Europeană a emis în mai 2018 un aviz pentru achiziția a 4 sateliți de nouă generație care au caracteristici evoluate pentru a asigura continuitatea constelației Galileo în 2025-2026. În urma evaluării tehnice a fost luată decizia. Ea va fi anunțată până la sfârșitul lunii, a spus Breton. Sistemul de navigație prin satelit este unul dintre programele esențiale ale Uniunii Europene în sectorul spațial. Cei 26 de sateliți ai săi, care ar urma să ajungă pe termen lung la 30, reprezintă alternativa la sistemele americane, GPS, ruse, GLONASS sau chinez, Beidou, și ar trebui să îi asigure Uniunii autonomie strategică în acest domeniu. Din cele 13,2 miliarde de euro consacrate domeniului spațial pentru perioada 2021-2027 de către Uniunea Europeană, 8 miliarde ar urma să fie alocate pentru Galileo, iar 4,8 miliarde pentru programul Copernicus, de observare a Pământului. Alături de cele două constelații, Thierry Breton vrea de asemenea ca Uniunea Europeană să dispună de propria constelație, pentru a furniza internet de mare viteză. Folosind tehnologii cuantice, ea ar permite să se elimine zonele albe în care nu există conexiune și să mențină continentul conectat, indiferent ce s-ar întâmpla. În ultimele zile, milioane de potențial noi user WhatsApp s-au reorientat către aplicații precum Signal și Telegram. Așa cum vă spuneam și aici la Link News, cauza principală a fost anunțul WhatsApp, conform căruia informații personale ale userilor vor fi împărtășite cu compania mama Facebook. Noile condiții de utilizare ce trebuie acceptat obligatoriu de user WhatsApp vor intra în vigoare la 1 februarie. He, bine, într-o încercare de a stopa migrarea utilizatorilor către concurența, WhatsApp a venit cu noi informații despre colaborarea cu Facebook. Compania spune că noile clauze se referă doar la mesajele trimise companiilor, reamintind în același timp faptul că mesajele dintre utilizatori sunt criptate end-to-end, ca și până acum. Ce nu ia însă în calcul WhatsApp este că aproape nimeni nu s-a plâns de criptare. Principala problemă reclamată a fost furnizarea de informații personale despre utilizator. Europol a închis cea mai mare platformă online de produse ilicite, Dark Market. A fost arestat un cetățean australian suspectat ca fiind cel care a operat site-ul și au fost oprite 20 de servere din Moldova și Ucraina. 320.000 de tranzacții realizate de peste 2.400 de vânzători au fost intermediate de Dark Market. La capitolul criptomonede, pe Dark Market au fost tranzacționate Bitcoin și Monero în valoare de peste 140 de milioane de euro. AMD a prezentat la CES 2021 noua serie de procesoare mobile, Ryzen 5000 Series. Construite pe un procesor de 7 nanometri și având la bază arhitectura Zen 3, noile procesoare sunt compuse din 8 nuclee și aduc un spor de performanță de 19%. Seria H este seria de performanță pentru laptopuri de gaming, iar seria U pune accentul pe eficiență și vor fi găsite în ultrabook-uri. Și continuăm cu o informație tot pentru gameri. Nvidia a prezentat 3 noi plăci video pentru laptopurile de gaming: RTX 3060, RTX 3070 și RTX 3080. Primele două au 10 GB GDDR6X, în vreme ce ultima este dotată cu 16 GB GDDR6X. Laptopurile noi cu cele 3 plăci vor costa începând de la $1000, respectiv $1300 și $2000. General Motors a prezentat la CES 2021 un concept de Cadillac zburător ce poate atinge 85 de km la oră și este gândit să aterizeze pe acoperișul clădirilor. În fapt, vorbim despre o dronă gigantică cu un motor electric de 90 de kW, baterii GM Ultium, caroserie din materiale foarte ușoare și 4 rotoare. Aceasta poate transporta o persoană și folosește tehnologii care îi conferă autonomie. Astfel că persoana care se va afla la bord nu are nevoie de brevet de pilot și își va putea petrece timpul de deplasare îndreptându-și atenția către alte activități. Un director al GM a descris conceptul ca fiind o reimaginare a viitorului transportului personal, în timp ce șeful de design al General Motors, Mike Simcoe, a descris conceptul numit VTOL ca fiind Cadillacul mobilității urbane aeriene. Nu există planuri de lansare pentru acest concept, dar grupul american dorește să ofere încă o probă a faptului că investește în mașini electrice și vehicule autonome. Renault va anunța joi marele său plan de redresare denumit Renaulution, prin care compania vrea să iasă din situația financiară dificilă.
Anunțul vizează și marca Dacia, al cărui statut în cadrul grupului se va schimba. Criza din 2020 a lovit dur grupul Renault, care avea oricum probleme și vânzări sub așteptări. Iar planul de economie anunțat în luna mai a vizat și suspendarea proiectului de extindere de la Dacia, ce ar fi dus la o capacitate de peste 400.000 de mașini pe an. Luca de Meo, șeful Renault, are însă gânduri mari pentru această marcă. Ea va avea mai multă independență și va intra pe noi piețe. În plus, ar putea fi anunțat un nou model ce va fi produs la Mioveni. A fost desemnată cel mai frumos copil din lume în urmă cu 14 ani, iar acum este o domnișoară superbă. Vorbim despre Țilan Blondeau, franțuzoica ce se află în spatele unora dintre cele mai cunoscute imagini cu copii din lume. Țilan a început modeling la vârsta de 4 ani, la 6 ani a fost desemnată cel mai frumos copil din lume. La 10 ani prezenta pentru cele mai mari case de modă, iar acum, la vârsta de 19 ani, franțuzoica este unul dintre cele mai bine cotate modele din lume. Și ca să vă faceți o idee, Țilan a încasat recent pentru o singură ședință foto suma de 23.000 de dolari. Vorbim despre o altă frumusețe, de peste ocean de data aceasta, prima fiică biologică a lui Brad Pitt și Angelina Jolie. Și Jolie Pitt a decis că nu vrea să schimbe sexul, după ce în trecut a declarat că vrea să fie băiat. Deși părinții se au susținut-o necondiționat, Shiloh a realizat recent că a fi fată nu este chiar atât de rău. Tânăra a decis că vrea să dea o șansă naturii, iar transformarea sa a pornit imediat. Astfel, Shiloh și-a lăsat părul lung, a început să se îmbrace feminin și de curând a dezvăluit că ar vrea o carieră în modeling. Și cum este îmbinarea perfectă dintre Angelina Jolie și Brad Pitt? Mai mult ca sigur, Shiloh va străluci pe podiumurile de modă. Punem punct știrilor. Eu sunt Ghi Marțial. Iar eu sunt Camelia. Și v-am prezentat Link News. La revedere!